Salutare la toți și bine v-am găsit la un nou episod de Free Fire. Înainte să începem, v-aș ruga să pe butonul de like, de subscribe și acum să începem. Astăzi o să ne jucăm un... Am uitat ce vreau să zic. Nu, din nou, haide. Din nou, dubla de stai și așa. Astăzi o să ne jucăm Free Fire. Din câte vedeți, am făcut aici un sondaj posibil arăt. Și din câte am văzut, ați ales 33% Brawl Stars, 33% Free Fire, 33% încă un joc, dar nu mai știu care era. Nu mai știu. Și combo de la mine a fost cu Free Fire, pentru că chiar voiam Free Fire, s-a băgat un nou update foarte fain. Free Fire a făcut 8 ani și cu ocazia asta, în loc de când cobori, gen, în loc de avion este un tren și sunt multe alte chestii. Puteați să luați pe Tung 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 Sahur, dar acum nu mai puteți lua pentru că a expirat aici la misiuni. Sincer am vrut să-l iau, dar nu am făcut la timp și din păcate a expirat. Așa, nu uitați că puteți să-mi dați și mie un follow pe Instagram, aveți aici Instagramul meu. Și în sfârșit voiam să vă mai zic că e vacanță. Și vacanță plăcută tuturor, pentru că eu așteptam de foarte mult timp, sincer. Haideți să ne jucăm un meci de CS Ranked. Așa, bun, squad. Start. O să revenim când intrăm în meci și de atunci o să mai vorbim. Uitați aici echipa. Bun. Să vedem. Deci, o să iau ăsta pe Infinity Inhaler, nu știu ce e. Bun, o să așteptăm puțin. Deci, stați că vreau să vă întreb ceva. La arme acolo este o chestie. Stați așa. Deci, este o armă asta. Nu așa. Nu, o să vă zic altă dată, pentru că era o armă. Trebuie să dau mai încet puțin, o secundă. Bine, cred că e bine. Așa, perfect. Hai, nu chiar că l-am oprit de tot. Stați așa o secundă. Că l-am oprit de tot, parcă nu se mai aude nimic. Bun, hai, perfect. Bine, ce voiam să vă zic? L-ați văzut pe Tung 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 sau îl puteam lua. Și, da, am tuns. Asta voiam să vă mai zic. Și ce să mai zic? Nici nu mai știu ce să mai zic. Că eu, sincer, mă bucur că este vacanță. Că este vacanță în sfârșit. Chiar dacă pierdem meciul, nu e nimic. Ne bucurăm și așa. Și voiam să vă anunț cum mi-a trecut răceala în sfârșit. Atunci eram, când am făcut videoclipul ăla cu Brawl Stars, eram varză, mamă. Dar acum mi-a trecut și sunt bucuros, foarte bucuros. Mi-a trecut și viitorul, nu mai am nimic, dacă v-am spus. Așa. Și nu mai știu ce să mai zic, că parcă nu știu. Bun. Deci, data trecută, cu videoclipul acela de pe Brawl Stars, nici măcar nu l-am editat. Atât de răcit am fost și n-am avut chef de nimic. Stați ceva cu camera asta. Deci, de nimic n-am avut chef. Pot să spun. Voiam doar să filmez așa rapid, știți? Da, am picat cu niște player buni. Ori nu știu o să joc. Cred că ambele. Na, eu să mai... așa cu Free Fire, că nu vrea. Pic cu player bun, dar eu nu știu să joc deloc. Nu știu cum vine asta. Dacă voi știți, scrieți-mi în comentarii. Bine, bun. Hai să le dăm la băieți. Poate sunt buni, nu știu. Și așteptăm. Eu să apară cu Da, cred că pierde meciul ăsta, dar nu asta e important. Să vedem. Vedeți, după cum am spus, s-a băgat update-ul ăsta pe Free Fire de 8 ani și acum s-au băgat toate update-urile, deci e foarte tare update-ul ăsta și chiar vă recomand să descărcați Free Fire cât mai este update-ul ăsta. Nu știu, nu știu limba română, nu știu ce am, mă enervează camera asta de aici, că mi se vede, deci așa. Ok. Bine. Să mergem. Și voi ce mai faceți? Cum vă mai merge viața? E bine. Nu știu. Voi?
Sahur, nu știu cum să vă spun, de la echipa adversă. Cam bun. Uite, Becar, am înțeles Barça. Nu știu. Stai așa. Deci pe asta îl chema Becar. Eu am înțeles Barça. Și vreau să mă întreb, FC Barcelona sau Real Madrid care e mai bună? Eu FC Barcelona, bineînțeles, cea mai bună echipă din lume. Dar România rămâne foarte bună, bucurie Barça. Bun. Să vedem. Hai să vedem ce mai facem pe aici. Dar cum să fac asta mai mic? Nu pot? Ba da, pot, bun. Așa, perfect, că parcă mă deranjează puțin. Așa. Trebuie să mergem pe unde să mergem. Nu știu. Trebuie să elimin asta, sunt așa. Elimină-te. Bun. Ia să vedem. M-ați întrebat că... E degeaba. M-ați întrebat câțiva ce telefon am și vreau să vă spun, este un Redmi V10 care l-am luat în urmă cu 5 ani și tot merge, dar sincer mă bucur că merge. Adică cât pot filma, nu mi-l schimb. Cât e bine tot, nu mi-l schimb. Uite, Ștefan, suntem cu un român. Deci nu l-am văzut. Nu o să mi-l schimb cât merge, pentru că n-are sens să dau bani aiurea. M-am gândit să fac un setup de gaming, adică un laptop, un mouse, niște căști. Și, na. Mai de buget așa că nu prea. Eu copil fiind. 1000 de lei minim. Dacă aveți, nu știu, ați găsit ceva de nu de gaming, oricare, nu contează. Dar sincer tot telefonul îmi place mai mult când filmez să folosesc. Parcă e mai bun așa. Ce armă am luat? Da, nu e bună. Am mutat asta aici mai mult. Da, dar nu-mi place asta. Hai măcar îl omor pe un Sahur. Ce s-a întâmplat? Nu mai am spațiu, mă rog. Da, știam că nu mai am spațiu, ok, nu trebuia să-mi reamintească. Da, o singură problemă și e spațiul în acest telefon, am numai 64 de giga și îmi trebuie 128 pentru că chiar am nevoie eu de spațiu. Cine a fost cel mai bun? A fost un arab, practic. Meritam eu să fiu. Dar dacă pic arabi, nu-mi pasă. Adică îmi pasă puțin. Bun, deci a avut 4 eliminări, ceea ce mi se pare foarte slab, dar bun, decât deloc. Bun, avem Silver 2 și de-abia aștept să fac măcar Gold sau cum e următorul. Hai să dăm un like la toți băieții. Sau și fete, nu știu. Poate joacă fete de pe contul băieților, nici nu știu. Dar eu le dau like la toți în general. Cum și voi ar trebui să o faceți la acest videoclip. Bun. Așa, avem special airdrop. Ce e asta? 5 lei, nu dau, mersi. Bun. Așa, ce mai este pe aici? Primal. Ia să vedem. Bun. Și aici la Elite Royal să dăm ceva la Gold Royal. Am luat acel skin. Uitați ce skin l-am luat. Sunt de 736 de zile pe Free Fire. Așa, hai să mai dăm un skin aici. Dăm toate alea. Dăm toate alea. Ce mic sunt, ce mare sunt. Nu știu cum să fac perfect. E ok așa. Nu cred, din prima, bun. Bun. Să facem un screen, nu? Fac și eu. Mi-a făcut o poză, bun, perfect. Hai că am luat și skin-ul ăsta. Perfect, bun. Ce să mai zic? Foarte am voiam, nu mai îmi trebuie. Și
ce să zic, cam atât a fost și cu acest videoclip, sper că v-a plăcut, nu uitați de like și de subscribe și o vacanță plăcută vă doresc în continuare. Eu am fost Men și ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!